Vă invit să deschidem Cartea Sfântă la Matei, capitolul 24. Vom citi începând cu versetul 36. Matei 24, începem cu versetul 36. Despre ziua aceea și despre ceasul acela nu știe nimeni, nici îngerii din ceruri, nici Fiul, ci numai Tatăl. Cum s-a întâmplat în zilul lui Noe, aidoma se va întâmpla și la venirea Fiului Omului. În adevăr, cum era în zilele dinainte de potop, când mâncau și beiau, se însurau și se măritau, până în ziua când a intrat Noe în corabie și n-au știut nimic, până când a venit potopul și i-a luat pe toți. Tot așa va fi și la venirea Fiului Omului. Atunci, din doi bărbați care vor fi la câmp, unul va fi luat și altul va fi lăsat. Din două femei care vor măcina la moară, una va fi luată și alta va fi lăsată. Vegheați dar, pentru că nu știți în ce zi va veni Domnul vostru. Să știți că dacă ar ști stăpânul casei la ce straj de noapte va veni hoțul, ar veghea și n-ar lăsa să-i spargă casa. De aceea și voi fiți gata, căci Fiul Omului va veni în ceasul în care nu vă gândiți. Amin. Amin. Reașezați-vă, vă rog. Vă binecuvântăm încă o dată în numele Domnului, Amin. Cu dorința ca toți să putem binecuvânta numele Domnului. Amin. Prin cuvintele citite, am auzit încă o dată un pasaj dintr-una din predicile Domnului Iisus, în care a vorbit tocmai despre sine, mai exact despre revenirea sa în slavă. Aș vrea să privim la învățătura aceasta pe care ne-a lăsat-o Domnul și să ne raportăm la Scripturi ca și cum în seara aceasta nu v-aș vorbi eu sau frații, ci ca și cum ni s-ar adresa direct Domnul. Amin. Ba mai mult decât atât. Ca și cum v-ar aștepta la finalul slujbei Domnul la ușă și v-ar întreba ce crezi, ce atitudine vei avea, ce aplicații vei face. Am citit în versetul 36 un cuvânt cu care sigur sunteți familiarizați. Cât despre ziua aceea, adică despre ziua revenirii Domnului. Nu știe nimeni. Și ca să se înțeleagă foarte clar la ceea ce se referea Domnul, a spus că nu știe nici îngerii din cer, nu numai că noi oamenii nu avem cunoștință. Da, e foarte adevărat. Și dacă a spus Domnul că nu știe nimeni, doar nu voi face eu prostia să spun că știu eu ceva, nu? Numai că Domnul a vorbit în continuare și vă rog să rețineți cuvintele acestea, versetul 38, în adevăr cum era în zilele dinainte de potop. Adică n-a știut nimeni cum va fi potopul, momentul în care se va declanșa, pentru că acest eveniment e luat în comparație cu venirea Domnului, cum de altfel e luat în comparație, dacă ne folosim și de textul din Luca 17, momentul hotărât de Domnul pentru nimicirea Sodomei. Nici atunci, la Noe și la Lot, n-a știut nimeni momentul decisiv, dar problema gravă n-a fost aceea, pentru că oricum nu avem cum să știm. Aici ni se vorbește de ziua aceea și de zilele de dinainte de ziua aceea. Și aș vrea să vă vorbesc punându-vă o întrebare. Ce știți despre zilele de dinainte de ziua aceea? Pentru că oamenii din cele două epoci istorice au făcut greșeala să nu cunoască zilele de dinainte. Pentru că zilele dinainte sunt determinante în mod total pentru ziua aceea. Despre zilele dinainte putem să știm câte ceva? Chiar Domnul a dat explicații. Din moment ce a făcut comparații că va fi ca la potop, cum nu știm ce a fost înainte de potop? Însuși Domnul a dat explicații. Nu știm ce a fost în Sodoma înainte de noaptea aceea? Ba da, știm. Avem date în Genesa, a spus Domnul. Așadar, haideți să învățăm, pentru că scrie aici în versetul 39,
că oamenii din vremea aceea care au ratat cele două momente salvatoare n-au știut nimic. Până când a venit potopul, i-a luat și spune Scriptura, ca să mă folosesc și de cuvintele amintite de Neaur din Luca 17, despre unii i-a pierdut pe toți, despre alții i-a prăpădit pe toți și au fost pierduți pentru vecii vecilor. Și noi vrem și vrea Domnul întâi să fim salvați pentru vecii vecilor. Amin. Un prim adevăr care vreau să ne-l fixăm în minte, să ne-l sedimentăm dacă îl știm și să ne fie foarte clar. Spunea Domnul Iisus aici, vă citesc în, recitesc versetul 36, cât despre ziua aceea și despre ceasul acela. Și tot Domnul a spus aici, versetul 44, despre ceasul în care nu vă gândiți. Înseamnă că nu este doar o zi rânduită când să vine Domnul, este chiar și un ceas rânduit când să vină. Ceva asemănător scrie în 25:13, vegheați, dar pentru că nu știți nici ceasul, nu numai ziua, când va veni Fiul omului. Vă amintiți o profeție din cartea profetului Daniel, unde este vorba de seri și dimineți, adică dacă e programată venirea Domnului pentru după masă la ora 4, de exemplu, să luăm un ceas de referință, până la 3 după masă, viața continuă să curgă fără să-și bănuiască oamenii. Deci nici măcar în dimineața aceea nu s-ar bănui astăzi după masă ceva să se întâmple. Nu, nu. Nu doar că numai cu o zi înainte nu-și vor bănui oamenii, să zicem, dacă vinerea Domnului va fi marți, că luni nu știe nimeni. Dacă e marți după masă, nu știu nici marți dimineață. De aceea va fi o surpriză de minut, spune Domnul folosind expresia ca fulgerul. De aici vreau să înțelegem, întrucât nu știm nici ziua, nici ceasul. Noi ar trebui să fim pregătiți în orice zi și în orice ceas. De zilele dinainte a venirii Fiului Omului, nu doar zilele și ceasurile, ar trebui să fie într-o stare de pregătire, de așteptare. Și este ceva interesant care vreau să rețineți aici, spune versetul 44, 42, hai să citim, să fie ideea întreagă, pentru că nu știți, versetul 44, de aceea și voi fiți gata. Și acum, cum vă spuneam, primul adevăr care vreau să ne-l fixăm, când să fim gata? Și să luăm câteva exemple de aici, versetul 38. Cum era în zilele dinainte de potop, când mâncau și beau? Să fii gata de venirea Domnului când stai la masă. V-ați imaginat că vine Domnul și vă întrerupe cândva după felul întâi? Sau cândva când sunt puse numai farfuriile? Cum obișnuiesc eu să spun atunci când ne grăbim după câte o seară de evangelizare, zic, dacă e pusă mâncarea pe masă, ne rugăm să fie binecuvântat, dacă nu, ne rugăm să o aduc. Dar vă rog să vă imaginați cum va fi să vină Domnul când mănânci. Aici scrie, mâncau și beau, sper că nu avem aici vreunul care să bea și altceva în afară de potulirea setei. Să intre sub blestemul scris încă din cartea Deuteronom și să-l prindă Domnul, Doamne ferește, cu ceva amestec acolo, cu un cocktail păcătos. Unii oameni la masă își permit să vorbească așa ca Belșațar. Și vrute și nevrute și bune și rele. Se spune că cele mai multe păcate le fac oamenii în zile de sărbătoare. Sunt liberi, stau la masă, discut. Spune Scriptura în Maleahi capitolul 3 că atunci când se întâlnesc sfinții, să fie oareste valabil și numai pentru familie, se notează totul într-o carte de aducere a minte. Dar dacă atunci când stai la masă se va face ultimul proces verbal, cu ce vorbeai tu când stăteai la masă? Dar dacă la masă aceea este ultima ocazie, cum spunea Domnul Luca 14, când dai o cină, vezi să nu-ți inviți numai prietenii, să înviți ceva necăjiți. Poate este ultima ocazie în care să faci un bine. Spune Scriptura despre a mânca. Vă citesc din 1 Corinteni, capitolul 10,
versetul 31 și este în aceeași idee. Deci fie că mâncați, fie că beți, fie că faceți altceva, dar noi rămânem la masă, să faceți totul pentru slava lui Dumnezeu. Eu cred că dacă tu când stai la masă mănânci pentru slava lui Dumnezeu, sigur că te ia Domnul, nu? Dar mai spune Scriptura despre a mânca și a bea, că uneori poți să mănânci și să bei, fiind o pricină pentru altul, cum li se întâmpla la Corinteni la cină. Sau că poți să mâhnești pe altul din pricina unei mâncări. Surorilor, să luăm un exemplu. Știi că la bărbat nu-i place să găsească foi de dafin în nu știu ce mâncare. Și tu zici, dă-l încolo, las că mie îmi place. Dar dacă vine Domnul atunci? Că scrie să asculți bărbat ca de Domnul. Și Domnul spune, dacă nu-l asculți, cred că te iau să asculți de mine, n-am încredere în tine. Chestiunea asta e foarte sensibilă, cu zilele de dinainte și cu ceasul de dinainte. O soră, aveam un soț care nu putea să mănânce cu ceapă. În schimb, ei îi plăcea. Și atunci a hotărât uneori să facă diferit, să fie și el mulțumit, s-a silit să-i placă. El s-a îmbolnăvit și a murit pe la 60 și ceva de ani și zice el, toată viața ai avut grijă de mine. Eu acum mă duc, îți doresc să trăiești cât vrei și să poți să mănânci ce vrei. Să poți mânca și să fii sănătoasă până pleci. 30 de ani mai trăi sora după aceea. Pentru că l-a respectat, el a binecuvântat-o în forma asta. În schimb, cine mi-a povestit acest caz, îmi relata despre altcineva, tot dintre rudenile lor, că era un soț puțin mai dificil. Și spune Scriptura aici, în cuvintele Domnului, dacă luăm și ceea ce am amintit din Luca, capitolul 17, versetul 34. Vă spun că în noaptea aceea, doi înși care vor fi în același pat, imaginez-mă normal, soțul și soția, unul va fi luat și altul va fi lăsat. Și revin la întâmplarea aceea. Ea a zis, hai fă-mi asta, adu-m ceva să mănânc, fă-mi ceaiul ăsta. Că cine știe cât mai trăiesc și mor. Și el orecum supărat și că de 10 ani tot mor și n-ai mai murit. Și în durere, beata de ea a zis, să dea Dumnezeu după ce mor 10 ani să nu-ți lege nimeni capul de tine. Ea a murit și el a rămas nu chiar bătrân tare. Atât a vrut să însoare și exact 10 ani n-a reușit. După aceea s-a recăsătorit. Ce am vrut să scot în evidență? Vedeți că la Dumnezeu contează cum stăm la masă și cum ne relaționăm la cei de lângă noi? Spune Scriptura la un moment dat să nu faci pentru o mâncare să se mâhnească cel pentru care a murit Hristos. Ba mai mult spune Scriptura la un moment dat, 1 Corinteni, capitolul 8, versetul 12, dacă păcătuiți astfel și vorba de mâncare. Împotriva fraților și răniți cugetul lor slab, păcătuiți împotriva lui Hristos. Versetul 11. Va muri cineva pentru care a murit Hristos. Deci nu-i de glumă. Trec la un alt episod din ceea ce spunea Domnul, posibil în zilele dinainte de potop, Matei 24, versetul 38. După mâncau și beau, scrie, se însurau și se măritau. Băieți, fete, dacă vine Domnul în timp ce voi vă pețiți, să aveți parte de venirea Lui sau nu? Dar dacă zilele de dinainte de nunta voastră sunt zilele dinaintea venirii Domnului? Cum vă va accepta El? Dar dacă voi vă imaginați doar ne pregătim pentru nuntă, invitați, pregătiri, unde vom petrece luna de miere sau cel puțin câteva zile, și Domnul chiar plănuiește pentru voi, poate chiar pentru următoarele zile, să vă ducă undeva mai încolo de unde am putea noi să mergem. Dacă zilele de după venirea Domnului să fie frumoase, trebuie să fie mai întâi frumoase cele dinainte de venirea Domnului. Spunea o fată, am discutat cu un băiat în vederea căsătoriei și n-am ajuns la finalizarea acestei relații.
Dar a continuat ea spunând, toate întâlnirile noastre puteau să fie filmate, să fie proiectate în adunare și aș fi avut curajul să ierd să cânt. Că sunt și oameni curați, așa cum spunea Iov, nu mă mustră inima pentru niciuna din zilele mele. O experiență interesantă în toamna asta, am fost la o nuntă și fratele, primarul care i-a coronat pe cei doi, mi-a zis, m-a avut o surpriză făcută de mire astăzi. Ce? După ce s-a derulat ritualul de cununie, ce m-a apucat? Le-am zis, faceți acum pe față ce ați făcut pe ascuns. Și se uită mire la el și ce? Să vă sărutați! Și zic, dar noi nu ne-am sărutat niciodată. Zice, pe moment m-au blocat. După aceea zice, am îndrugat cumva, păi acum sunteți curunați, hai, sărutați-vă. Eu cred că dacă venea Domnul în zilele acelea de dinainte de nunta aceea, pe aceea îi lua. Poate pentru unii de aici e bine că nu a venit Domnul în zilele dinaintea nunților. Dar nu se știe pentru alții. Oricum, dacă v-ați căsătorit, vine Domnul în zilele de după nuntă. Frați și surori, că înainte de nuntă, în timp ce se însoară și se mărită, că după aceea când sunt doi într-un pat, să ne ajute Bunul Dumnezeu căsnicia noastră să fie pregătitoare pentru ziua revenirii sale. Amin. Dacă viața de căsnicie nu te ajută să te mântuiești, mai bine te călugăreai, nu? Doar nu este viața de familie un model a relației noastre cu Domnul? Nu spune Pavel, taina aceasta este mare. Adică să înțelegi felul în care te raportezi în viața de familie, cum să-L aștepți pe Domnul. M-am dus cândva într-o familie și știți cum se întâmplă la păcătoși. Fiecare îți povedește pe celălalt, nu? Și am zis, păi, nu-i corect așa, spui tu ce-a făcut ea. Ea știe mai bine, lasă să spună ea, nu? Și invers. Dar, în fine, zic, dar frate, ce să fac, uite, el e așa, ea e așa? Zic, simplu, ce să faci? Îți imaginezi, am spus lui, că ai o soție necredincioasă, în condițiile astea tu trebuie să te mântuiești și apoi să spui întrebarea, ce ai putea să faci să o mântuiești și pe ea? Dar nu știu cum se face că unii vor să mântuiască întâi pe ălalt și apoi să mântuiască pe sine. Astfel de operații nu există, sunt o utopie. Cine vrea să slujească, Domnului să slujească el, și apoi să fie un model și pentru partenerul de viață. Oricum, ca și căsătoriți, eu cred că ne-am bucurat să vină Domnul în timp ce suntem împreună, nu? Sau vreți întâi să îngropăm pe unul din doi și după aia să vină Domnul, să ia numai pe unul în viață? Orice familie normală și-ar dori să treacă amândoi deodată. Cum spune Pavel, să nu fim găsiți dezbrăcați de trupul acesta, ci îmbrăcați cu celălalt peste acesta. Mărit să fie Domnul. Dragii mei, iată ce vă mai citesc când ar trebui să fim gata. Folosindu-mă din nou de textul din Luca 17. Drept comparație cu vremea dinaintea distrugerii Sodomei. Luca 17, versetul 28. Ce s-a întâmplat în zilul Lot se va întâmpla ai domă. Oamenii mâncau, beau, despre asta am discutat. Cumpărau, vindeau. Dacă vine Domnul în timp ce noi suntem la piață sau la notar, în timp ce facem o tranzacție, o afacere, cum ne găsește? În regulă? Se spune că un om a avut un mare necaz și a zis, dacă Dumnezeu mă scapă, dau o vacă în numele Domnului. Valoarea, prețul, Dumnezeu l-a scăpat. Și s-a dus omul la piață cu vaca și a mai luat și cocoșul. Și la cine îl întreba, care e prețul, spunea, vaca 50 de lei, cocoșul 2000, dar nu le dau numai împreună. Așa erau prețurile pe vremea lui Ceaușescu, la o vacă. Toți se mirau, cum adică, măi, vaca 50 de lei, cocoșul 2000.
Da, dar le dau împreună, zice, și e prețul bun. Știți de ce a zis așa, da? Ca să dea numele Domnului numai 50 de lei. Eu nu știu dacă le-au vândut, dar e bine că nu a venit Domnul atunci. Că dacă se întâmpla, spune Scriptura, Dumnezeu nu se lasă să fie batjocorit. Ce seamănă omul, aceea va și secera. De aceea, din acest punct de vedere, e corect să vă citesc ceea ce scrie în Coloseni, capitolul 3, cu privire la tranzacțiile, înțelegerile care le avem, Coloseni 3, de la versetul 17. Și orice faceți, cu cuvântul sau cu fapta, să faceți totul în numele Domnului Iisus și mulțumiți prin El lui Dumnezeu Tatăl. Versetul 23. Orice faceți, să faceți din toată inima, ca pentru Domnul. Dar dacă astăzi vine Domnul, unii care știți că veți primi de la Domnul răsplata moștenirii, voi slujiți Domnului Hristos, căci cine umblă cu strâmbătate, își va primi plata după strâmbătatea pe care a făcut-o și nu se are în vedere fața omului. Adică atunci când e vorba de o afacere, Dumnezeu nu ți se uită la față, ți se uită la mână. Cum ai cântărit? Ce ai făcut? Doamne, dar nu mă cunoști, de mâine încoace. Și pe Dumnezeu nu-L păcălim noi ca Iacov pe Isaac. Măi, ce vorba o nu-i, a mâinile sau altuia, hai să-L binecuvintez. A văzut el Iacov în noaptea sincerității cum binecuvintează Dumnezeu. Așadar, să ne ajute Bunul Dumnezeu și în aceste activități să fim ca unii care îl așteaptă pe Domnul. Amin. Să poți să-i spui soției, mă duc la piață. Vezi de cumva nu mă întorc, să știi că ne întâlnim în cer. Și ar fi frumos. Să fii curat, să fii sincer, transparent. Doamne, ajută-ne! Amin. Am citit undeva că la o cârciumă într-un sat discutau oamenii. Măi, ai auzit că s-a pocăit cu tare? Altul ce? Nu cred! Altul, ba da, s-a pocăit, altul, tu te vezi de treabă, ăștia s-a afacerești din tată, în fiu, ăștia n-au cum să pocăiască. La pocăință trebuie să fii corect. Și unul zice, las că vă lămuresc eu. Merge afară, revine după 15 minute și afirmă cu tărie, s-a pocăit, dar tu nu știi. Ai întrebat pe cineva, te-ai interesat? Și mi-am amintit că avea aici niște cherestea. Și o mai cumpărat de la el și întotdeauna când o măsuram, nu era ce scria pe etichetă. M-am dus repede și am măsurat-o și cât scrie pe etichete, ceva s-a întâmplat. Da, că oamenii aceștia se gândesc nu la cumpărător sau cumpărătorul la vânzător, ci se gândesc mai întâi la Domnul care vine și vor să fie gata. Că hai să vorbim pe cea dreaptă. Dacă tu știi că există posibilitatea să mergi la târg, să vinzi și să vină Domnul, ce ai câștigat dacă ai vândut cu 1000 în plus? Nu ai câștigat nimic și se devalorizează banii atunci. Nu mai ai ce să faci cu ei, ca și când se schimbă banii, la reforma monetară. Dar dacă ești gata, atunci vei fi dus de Domnul în slavă, mărire lui. Scap de potopul de foc, slăvit să fie Domnul. Și mai este prezentată aici o ipostază, haideți să o amintim și pe asta întreagă, scrie în finalul versetul 28, să deau, zideau, dar cum adică l-a sădit să faci ceva greșit? Cumva o fi Domnul pretențios că dacă nu semeni bine semințele, nu respectă reguli, pentru asta să nu te ia? Nu cred că asta e problema. Cred că se pune întrebarea în timp ce sădeai la ce te gândeai. La Dumnezeu de la care așteptai să vină ploaia? La Dumnezeu care ne-a creat și ne dă cele necesare? Sau te gândeai doar să te lauzi că grădina ta este mai frumoasă decât a vecinului? Undeva a fost o recoltă bună de cartofi și unul îi sorta pe categorii, cei de vânzare, cei pentru sămânță pe anul viitor pentru consum propriu. Și a trecut pe acolo un credincios, și știți cum sunt credincioși. Ei văd pe Dumnezeu și într-un munte și într-un spic. Și zice,
Slăvit să fie Dumnezeu ce recoltă bună de cartofi a dat anul acesta. Da, omul ăsta alalt, neobișnuit cu Dumnezeu, zice, da, am avut sămânță bună și utilaj. Ce să-i mai zici? Dar s-a întâmplat că la anul a fost secetă și a trecut pe la el tot când sorta cartofii. Și vede cartofii ca nucile. Băi, omule, eu te-am știut mai cu minte, de ce ai dat sămânța aceea bună de anul trecut? Băi, dar e tot aceea, dar nu a plouat. Dar nu te ajută utilajele? Ajută-mă, dar nu la ploaie. Că pe asta o dă numai Dumnezeu. Întreabă prorocul Ieremia, e vreunul printre Dumnezei neamurilor să dea ploaie? Să-i mulțumim că dacă nu a fost zăpadă în iarna asta, uite că este ploaie ca să fie pentru pământ. Ca noi să putem sădim primăvara asta. Și dacă vine Domnul în primăvara să spunem, Doamne, Tu ne-ai dat harul să mai sădim. Tu ai creat în prima săptămână de tot soiul plante cu sămânță. Mărit să fie Domnul. Amin. Să recunoaștem pe Dumnezeu că uneori noi oamenii de la orașe, trăiți între magazine și betoane, ni se pare că, vorba unui copil, a zis, noi avem pâinea de la magazin, nu de la Dumnezeu, să zicem, Tatăl nostru. Ei, că dacă nu era grădina, nu era magazinul. Și dacă Dumnezeu nu făcea cariera, nu era casa. Că toate sunt de la El și noi vrem să recunoaștem numele Lui să fie slăvit. Da, dar mai scrie aici că oamenii zideau. Și ce e rău în asta? Nu știu dacă vă amintiți cei ce a construit case. Eu am construit. Până când am terminat în Alb, m-am mutat la Arad și tot am construit. Până când, după ce am terminat și la Arad, am auzit că a început vecinul, betoniera era să facă alergie. Că atunci când construiești, asta te consumă, te angrenează ca timp, ca și cheltuiel. Și s-ar putea să uiți de faptul că în vremea aceea, când ei construiau case, noi avea de construit corabie. Adică tot zidind și tot angrenându-ne, s-ar putea să uităm de lucrarea lui Dumnezeu, s-ar putea să fim prinși cu alte și alte activități și să nu mai avem timp nici de adunare, nici de rugăciune, nici de cântare. Ce faci, frate? Sunt în șantier. Știți ce a zis Dumnezeu cu privire la sărbători în Vechiul Testament? Interesant, dar știu de ce sunt în stare oamenii. Să le respectați și în sezonul agricol. Dar până se termine sezonul, nu, nu. Dacă e zi pentru Domnul, gata, lasă-le acolo. De asemenea, când construiți sau când munciți, ce să mai spun de cei ce au afaceri? Spunea un biet om, zice, eu nu pot merge la adunare. Dar dacă mă sună un client și l-am pierdut. Tot dacă vine Domnul, ce ai pierdut? Ai pierdut cel mai important client. Cel ce putea să vină și să câștigi veșnicia. Mărit să fie Domnul. Amin. Așa că, frați și surori, rețineți cuvintele Domnului Iisus și am încheiat ideea aceasta. Fie că Domnul vine duminică sau în oricare altă zi, fie că vine la un ceas din zi sau din noapte, noaptea împărțită Domnul numai pe străji, cine știe la ce strajă vine? Îmi povestea un frate și am ascultat asta cu drag. Zice, uneori când domnea bunicul la noi, știți, la bătrânii se mai scoală, scrie în Eclesiastul la ciripitul unei păsări. Și știam toți când s-o trezi bunicul. Se mai întorcea de pe o parte pe alta. L-auzeam zicând, slăvit să fie Domnul, numai așa încetul să nu-i trezească, știi. Doamne, îți mulțumesc. Măi, și noaptea. Dar dacă la straja aia vine Domnul, nu? Asta este ideea. Zice aici, două femei vor măcina la moară, doi bărbați vor fi la câmp, deci nu se știe în ce moment, în ce ceas. Important este în orice moment, în orice activitate, și aș mai adăuga spunând, în orice perioadă de viață, de vârstă, să fim pregătiți să vină Domnul. Așa suntem? Păi, dacă așa sunteți, atunci vă rog, cel puțin până nu uitați predica asta, mai dați câte un telefon unul la altul și spuneți, ești gata dacă vine Domnul astăzi la ora 5? Nu spună cineva, măcar până la 5 jumate să mă lase, că trebuie să mai dau un telefon la cineva. O astfel de așteptare este o binecuvântare. Te ajută să-ți fie ziua frumoasă, slăvit să fie Domnul. Trecem la o a doua idee.
Spune Scriptura aici în Matei capitolul 24, sunt cuvintele Domnului Iisus Hristos, versetul 42. Vegheați dar, și ce am spus până aici intră la veghere. Pentru că nu știți în ce zi va veni Domnul vostru, și acum vin cu următoarea întrebare. Foarte concret. Dar vă spun mai înainte o mică pildă. Un frate slujitor s-a dus să viziteze o familie, dar pentru că era numai sora acasă, n-a intrat. Dar de la poartă a lăsat o întrebare. Locuiește Domnul Iisus aici? Și-a plecat. A venit soțul de la serviciu și soția îi spune. Zice, atâta mă frământ întrebarea asta și el îi răspunde. Dar de ce ne-ai spus că noi lipsim? Nu lipsim de la adunare? Dar nu m-a întrebat aceea, doar ne vede el la adunare. Dar de ce nu ai spus că noi ne-am plătit partea, zeciuiala noastră? Dar ce să-i spun, că doar la ei sunt hârtiile? Atât am întrebat, locuiește Domnul Iisus aici? Acum eu vă întreb ceva asemănător. În ziua aceea care nu știm sau ceasul, va veni Domnul nostru. Este Iisus Domnul tău? Că dacă nu-i Domnul tău, degeaba vine. Să fie Domnul tău. Amin. Cum mai zic eu uneori când suntem așa într-un grup de frați și surori și e și soția mea acolo, asta ca să-i încurajez pe familiști. Zic, caut nevastă bună pe numele meu. Zic că și alții aveți neveste bune, dar sunt pe numele vostru. Ceva de genul acesta. Domnul caută pe cei care sunt pe numele Lui. Este Iisus Domnul tău. O poți dovedi aceasta. Nu ia numai pe ai Lui, care îi aparțin, când devine Domnul Iisus Domnul cuiva. În primul rând vreau să vă citesc din Cartea Faptele Apostolilor, capitolul 2, spunea Petru în predica sa, că după înălțare, vă citesc versetul 36, să știe bine dar toată casa lui Israel, că Dumnezeu a făcut Domn și Hristos pe acest Iisus pe care l-ați răstignit voi. Deci de atunci și inclusiv în această seară și pentru vecii vecilor, spre slava lui Dumnezeu Tatăl, să o spunem din nou, Iisus Hristos este Domnul. El este Domn, dar este și Domnul tău? Când devine Domnul Iisus Domnul tău? Ați auzit cu siguranță despre ucenicul Toma, da? Noi mai spunem, în general se spune, popor Toma necredincios. De ce i s-a spus așa? Ceilalți l-au informat? Domnul a înviat! Și el a zis, eu vreau dovezi. Să pun eu mâna în palmă, în coastă și miclar. Și Domnul i-a oferit această ocazie și scrie în Ioan 20 cu versetul 28, drept răspuns, Toma i-a zis, Domnul meu și Dumnezeul meu. Și ce a spus Domnul Iisus? Tomo, pentru că m-ai văzut, ai crezut. Ferice de cei ce n-au văzut și au crezut. Domnul devine Domnul vieții noastre prin credință atunci când îl mărturisim în apa botezului. Spune Scriptura, vă citesc Romani, capitolul 10, versetul 9. Dacă mărturisești deci cu gura ta pe Iisus ca Domn, ce înseamnă asta? Să recunoști că erai păcătos, că ai avut nevoie de iertare, că Domnul a murit pentru tine și drept dovadă că tu crezi în moartea și învierea Domnului, intri în apa botezului, te cufunzi și te ridici de acolo în mod simbolic și prin asta îl declar pe Domnul Iisus ca Domn al tău. Dacă mărturisești deci cu gura ta pe Iisus ca Domn și dacă crezi din inima ta că Dumnezeu l-a înviat din morți, vei fi mântuit. Când? Atunci când Domnul vine. La venirea Lui va fi mântuirea deplină și definitivă a ființelor noastre. Dacă sunteți aici de cei ce încă nu l-ați declarat ca Domn, grăbiți-vă să o faceți. Până mai curge sânge și încă până mai curge apă. Pentru că Domnul a venit și cu apă și cu sânge ca să fie o mărturie deplină, numele Lui să fie mărit. Angajați-vă, dragii mei, în a vă supune, în a vă subordona Domnului Iisus Hristos. Că trebuie să mai spun ceva. Știi că un domn tot ai? Să zic cum îl cheamă și pe celălalt? Are multe nume, sărmanul. Vă citesc numai unul.
exact cu expresia asta de Domn. Efeseni, capitolul 2, cuvintele Apostolului Pavel de la versetul 2. Între care trăiați odinioară după mersul lumii acesteia, după Domnul puterii văzduhului. Vreți să vă fie Domnul din văzduh sau unul din cer? Să știți că ăsta ce e acum în văzduh a fost și în cer, acum e în văzduh și apoi coboară și mai jos, pe pământ, la urmă și apoi coboară și mai jos, în adânc. Însă Domnul nostru s-a ridicat de acolo din mormânt, în cer și a primit toată puterea în univers. Și este Domn și a supus domniile, stăpânirile și asta pentru eternitate. Și va preda împărăția asta pusă la punct, în ordine, în armonie lui Dumnezeu Tatăl. Așadar, spunea Domnul, nimeni nu poate sluji la doi? La doi domni, stăpân cu domnii, aceeași noțiune. Dar întreb, se poate să nu slujești la niciunul? Deci la doi nu poți, dar la niciunul poți? Nu se poate. Asta e marea problemă. Deci nu doar că vă invităm să vă devină Domnul Iisus Domn, mărturisindu-L, recunoscându-I jertfa, recunoscându-vă păcatele, vă invităm să treceți din domnia întunericului în domnia luminii. Amin. Numai că e drept atunci când treci de la întuneric la lumină, se vede. Și unii tocmai de aia nu vor să treacă din împărăția întunericului în împărăția luminii, spunea Domnul Iisus Ioan 3, ca să nu se vadă ce au într-o estuță. Și au în inimă, dar oricum în fața lui Dumnezeu totul e descoperit. Dragii mei, să veniți la Domnul. În săptămâna asta sunteți invitați ca să devină El Domnul vieții dumneavoastră. Spun asta și pentru copiii care sunt născuți în familie de credincioși. Trebuie să aibă și ei momentul recunoștinței să admit că nu sunt păcătoși așa de tare ca cei din afară. Undeva am întâlnit o tânără, o știam, pe care am îndemnat-o să-L urmeze pe Domnul. A refuzat categoric. A spus, nu, vrea să meargă în lume. I s-a părut că domnia ăstuia e mai liberă. S-a dus, i-am spus că o să tărască prin mocirlă, o să-i murdărească hainele, o să se rămână cu cicatrice. Și am văzut-o că a venit la evangelizare, într-o biserică. Acolo a urmat o săptămână de stăruință. Fiind acolo, a venit la mărturisire și a început să plângă, așa mărturisire mai rar mi-a fost dat să aud. Plângea și roaie curgeau lacrimile. Sunt o păcătoasă, o mizerabilă, nu mă pot ierta, sunt vinovat, mă mai primește Domnul pe mine? Așa cum sunt? Și am spus, da, Domnul a venit nu numai să primească pe cei ce vin la El, a venit să caute El și să mântuiască. Numele Lui să fie slăvit. S-a dus la stăruință. Și Domnul ne-a dat Duhul Sfânt în seara aceea. Am urmărit-o, plângea. Am chemat-o a doua zi, fiind tot acolo, și i-am zis, tu știi ce ai făcut aseară? Te-ai logodit cu Domnul Iisus. Cred că vrei să te botezi, nu? Pe atunci e cununia. Auzi, respectă-L ca Domn al vieții tale. Domnul vrea să ne fie mire, dar un mire care merită toată admirația și respectul nostru. Amin. Fetelor, să nu vă doriți vreo altă iubire înaintea iubirii Domnului Iisus. Nu merită niciun băiat cinstea asta să-i dai lui inima mai întâi. Primul care o merită e cel ce ne-a iubit înainte de a fi noi. Cel ce și-a făcut plan să ne mântuiască și asta pentru eternitate. Binecuvântat să-i fie numele. Așadar, împăcați-vă cu Domnul Iisus, spuneți-i că vreți să treceți sub domnia Lui. Știți ce înseamnă asta? Să vă hotărâți să-L ascultați întru totul. Asta le se pare onora. Domnule, dar cum adică să asculte Domnul Iisus? Tot ce îmi spune să fac, dar dacă vreau să mă mărit cu John și el mă pune să mă mărit cu George, un altul. Hai să vă dau un caz din Biblie să vă ajut să înțelegeți. Spune Scriptura în Genesa 37 că un băiat din familia lui Iacov, Iosif, a avut un vis în care se făcea că soarele, luna și 11 stele s-au închinat. Și-au priceput toți, nu era greu de tâlcuit. Și-au zis frații lui, ba chiar tatălui n-a fost de totul mulțumit de vis.
Și ce crezi că tu o să ajungi mai mare peste noi? Și noi să ne închinăm înaintea ta? Și spune Scriptura acolo, l-au pismuit, l-au urât. Și când au avut ocazia, au vrut să-l omoare. Unul dintre ei totuși a fost mai cu minte. Era cel mai mare, pricepea mai mult. Zice, băi, să nu-l omorăm, îl vindem, facem doi bănuți și treaba lui. Știți ce au spus printre altele atunci? Vă citesc. Genesa, capitolul 37, sunt cuvintele fraților lui Iosif. Versetul 20. Și vom vedea ce se va alege de visurile lui. Așa cred unii, că noi când vorbim din Scripturi avem vise. Dar vor vedea ei ce se va alege de visurile noastre. Că nu noi le-am inventat, Dumnezeu ni le-a dat. Știți, Iosif a ajuns în Egipt, întâi acolo la școală, terminat liceu, s-a dus la facultate și a susținut lucrările mai departe. A ajuns mare în Egipt. A venit foametea, s-au dus frații lui la el, le-a cunoscut, spune cartea Genesa, i s-au închinat, i-a pus la probă, i-a dus apoi cu toți în Egipt. Și vă dați seama, când toată lumea în jur suferea de foamete, ăștia erau cei mai privilegiați oameni, că erau frații celui ce era peste toate depozitele de grâu. Știți ce au făcut oamenii în Egipt ca să capete pâine? Și-au dat toți bănuții, toate ogoarele, toate animalele, pământurile și pe ei. Și frații lui Iosif n-au dat un leu că le-au băgat grâu înapoi în sac. Și chiar și după ce a murit tata lor, scrie în Genesa 50, s-au temut ei puțin, le-a zis Iosif, versetul 21, fiți dar fără teamă, căci eu vă voi hrăni pe voi și pe copiii voștri. Nu vă faceți probleme cu mâncarea. Și numai atât. I-am mângâiat și le-am bărbătat inimile. Și după ce le-a spus Iosif vorba asta și după ce mâncau, că i-a pus în cel mai bun teritoriu, în Gosen, să-i fi întrebat, măi, vreau să-l punem pe Iosif la vot. Îl votați să fie mai mare sau nu-l votați? Dar nu se discută, băi. Dar unde găsești unul mai bun ca asta? Nici faraon nu a găsit altul. Da, mă, dar nu l-ați vrut șef. N-am priceput. Așa sunt oamenii cu Domnul Iisus, dar Domnul Iisus e mai mare decât Iosif. Cum adică eu să fie domn, eu să-mi spună ce să fac? Dar tu nu te discurci singur, omule. Dacă îți devine el domn, vei ști cu adevărat ce să faci. Dacă devine el domnul tău înainte de căsătorii, să vezi și te ajută să te căsătorești. Dacă nu, te poți încurca. Dacă devine el domnul tău când te apuci de o afacere, păi nu te lasă să te nenorocești. El este domn bun și la bătrânețe. Este domn peste toți. Cei ce-l ascultă și merită să devină domnul nostru. De aceea noi obișnuim să spunem, Doamne, fac-se voia ta și să-l chemăm în toate, slăvit să-i fie numele. Și acum mai întreb ceva pentru cei care, dacă v-aș provoca să ridicați mâna sus, să spune, frate, noi ne-am botezat. Și eu m-am botezat în județul Hunedoara, 14 august 1983. De atunci este Domnul vieții noastre. Dar eu insist să vă întreb, l-ați ascultat? În zilele astea ați avut vreo experiență în care a stat la negociere, așa? Doamne, vreau asta și Domnul a spus, nu, cealaltă. Poate Domnul a vrut să vă trimită undeva, să faceți ceva în numele Lui, așa am citit din Coloseni. Voi slujiți Domnului. Oricum, dacă ne lăsăm cârmuiți de El, viața noastră va fi una prea fericită. Povestea o frate undeva din nordul țării că într-o noapte a dat Domnul un vis. Și i-a spus să ducă ceva la o femeie săracă într-o localitate de unde era el original. S-a înțeles cu soția, a zis, azi mai mă duc eu altădată, peste vreo 2 săptămâni. Atunci și-a amintit și s-a dus. Ajunge la sora cu plăsuța și sora îi spune, mulțumesc, așa nevoie am avut acum 2 săptămâni. Și-a trimis Domnul pe cineva, tot ce am avut nevoie mi-a adus. Dar ia le sora și asta. Nu, nu mai întrebe. Băi, și cât o insistat, nu vreau să le ia. Și zice, dar cine a fost? Nu-l cunosc, dar ce poți să spui despre el? Așa, zice, a fost și la adunare și ce-a predicat? Despre unii veniți prea târziu. Păi l-a lovit a doua oră.
O ieșit cu plasa în drum, și acum unde s-o duc? Dacă n-ai ascultat pe Domnul, te-o trimis, acum dă tu cu banul. Unde să te duci? A spus Dumnezeu în Maleahii 1, dacă stăpân, unde-i teama? Dacă stată, unde-i cinstea? Să ne ajute Bunul Dumnezeu și noi care predicăm și dumneavoastră care ascultați, să-L păstrăm pe Domnul Iisus ca Domn al vieții noastre. Să-L ascultăm, să-L urmăm și când ne întreabă cineva, de ce te comporți așa? El e Domnul meu și mi-am propus pe astăzi să-L aștept. Deci un Domn prezent zilnic în viața ta, când trăiești într-o așteptare. Pentru că, vă rog, rețineți, noi ne putem gândi la Domnul din postura de mireasă și asta e bună până la un loc, dar nu până la capăt. Poate fetele își pot imagina mai bine sau surorile, aștepți pe cineva care știi că te iubește și face totul pentru tine și în stare să-ți îndeplinească și mofturile bune sau rele. Dar nu uita că Domnul nu-i numai mire, Domnul e și stăpân. Asta e problema. Că noi avem pilde pe ambele valențe. Domnul-i mire ca să știm că ne iubește. Domnul-i stăpân să învățăm să respectăm și să-L ascultăm. Numele Lui să fie slăvit. Dacă a zis amin, înseamnă că ați înțeles și ideea asta, da? Mai departe vă împăcați cu Domnul. Gândiți-vă serios la asta. I-a arătat Domnul odată la Petru o față de masă coborâtă și a spus, stai și mâncă. Știți ce a spus Petru? Nici de cum, Doamne. Păi, stai puțin. Ori ești Domn, ori nu merge nici de cum cu Doamne. Dacă ești Domn, trebuie să faci, dacă spui nici de cum, înseamnă că nu ești Domn. Se spune că la comandantul roman, ce asedia Ierusalimul, la Titus, a ieșit un rabin și a spus, stăpâne, sunt pline străzile de morți, clemență. Și l-a întrerupt. Stai puțin. Ce ai zis? Stăpâne. Păi dacă stăpân deschide poarta, mă. Așa facem noi uneori. Doamne, să vii la noi. Unde? Să caut peste tot. Noi l-am primit pe Domnul în sufragerie, unii îl țin la biserică și când au necazuri vin să strige, să-L ajute. Domnul vrea să vină, cum v-am spus, cu mine la servici, cu mine a peții, cu mine la piață, cu mine seara când mă culc și cu El când mă scol. Și atunci te vei culca în pace, mărit și binecuvântat să fie Domnul. Amin. Umblați într-un chip vrednic de Domnul și de primarea, chemarea care ați primit-o. Că este un singur Domn, spune Scriptura acolo mai departe în textul Efeseni 4. Și El merită toată slava, mărit să-I fie numele. Să nu-L tratăm pe Domnul Iisus de sărbători ca pe un bebelaș nevinovat. Ioan, când l-am văzut scris în Apocalipsa, capitolul 1, a căzut în fața Lui ca mort. Pentru că are toată puterea în cer și pe pământ. Vreau să trec mai departe. Spune Scriptura aici, în Matei capitolul 24, că oamenii din vremea lui Noe nu au știut. Dar spuneți-mi dumneavoastră, eu cred că nici Noe n-a știut el toate datele, după cum nici Lot nu le-a știut și nu le știm nici noi. De ce Noe a fost salvat? Că în acei toți prăpădiți nu intră și noi. De ce Lot a fost salvat? La noi au fost salvați toți din casă. La Lot n-au fost salvați toți din casă. La noi cum va fi? Vă citesc din Genesa capitolul 7 ca să vedeți de ce a fost salvat Noe. Și comparația pentru vremea de acum este perfectă. Noe, citesc 7 cu 1. Domnul a zis lui Noe, intră în corabie tu și toată casa ta. Dar de ce? Că te-am văzut fără prihană înaintea mea neamul acesta de oameni. Iau și ideea asta ca să ne mai putem examina pe o parte. Dragii mei, suntem neprihăniți? 6 cu 9. Noe era un om neprihănit și fără pată între cei din vremea lui, pentru că uneori dăm vina pe societate. Păi n-ai cum să nu minți că toți mint.
Păi cum să nu fur, că toți fură. Dar oamenii aceștia au fost salvați pentru că a fost Domnul, cum spuneam, Domnul vieții lor și au acceptat să fie diferiți. Au fost pasionați în mod deosebit noi de alte lucruri. Spune în 6:22, așa a și făcut noi, a făcut tot ce îi poruncise Dumnezeu. Despre Lot vă citesc în cartea a doua Petru, capitolul 2, versetul 7. A scăpat pe neprihănitul Lot, care era foarte întristat din pricina acestor destrăbălați. Căci neprihănitul acesta care locuia în mijlocul lor își chinuia în toate zilele sufletul lui neprihănit, din pricina celor ce vedea și auzea din faptele lor nelejuite. Mă adresez în mod deosebit la tineri, că poate pensionarii stau acasă. Ei iau contact cu lumea numai așa dacă pierd vremea la televizor. Dar ăștia ar putea fi liniștiți. Dar cei care mergeți la școală, îmi spunea un tânăr din Italia, într-o pauză, mi s-a pus o fată în brațe, era liceu și a zis, băi, ești ultimul virgin din clasă, nu te mai iert. Trăim într-o societate nebună, din acest punct de vedere. Nebună în sensul că nu gândește, trăiește fără Dumnezeu, asta înseamnă nebun în concept biblic. Omul care zice, nu-i Dumnezeu. Vei putea să trăiești diferit de societatea aceasta vinovată? Asta înseamnă să porți crucea Domnului Iisus, să fii ca El, nu ca lumea. Zice Pavel, Galateni 6:14, în ce mă privește pe mine, departe de mine gândul să mă laud cu altceva decât cu crucea Domnului Iisus Hristos, prin care eu să răstigni față de lume și lumea, față de mine, aceeași epistolă 2:20 zice, nu mai trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine. Da, s-ar putea să ai probleme cu cei din familie, dacă ești ca în cazul lui Lot, cum a avut și Domnul. S-ar putea familia ta să fie diferită și aici este un har mai mare. Dar să fii neprihănit. Și acum, întorc-mă o foaie în Scripturi, acum nu mai scrie despre Lot și noi, scrie despre noi. 2 Petru 3, versetul 13. Dar noi, după făgăduința lui, așteptăm ceruri noi și un pământ nou, în care va locui neprihănirea, auzi, pe tărâmurile veșniciei. Veșnicia, neprihănirea este la ea acasă. Va locui neprihănirea. Nu scrie va locui înțelepciunea. Vor fi și înțelepți sfinți. Va locui neprihănirea. Locuiește în viața ta neprihănirea. Scrie mai departe. De aceea, prea iubiților, fiindcă așteptați aceste lucruri. Și când vă întreabă cineva, ce așteptați? Să ne mutăm acolo pe tărâmurile neprihănirii. Siliți-vă să fiți găsiți înaintea Lui, fără prihană, fără vină și în pace. Așa ne putem verifica. Dacă trăim cu demnitate, ceea ce înseamnă Domnul să ne fi iertat, să ne fi sfințit, dar noi mai departe să ne ducem sfințirea până la capăt. Și capătul atunci când Domnul va veni. Știți ce au spus oamenii de Domnul Iisus când a murit? Ce a spus utașul? Nu era în temă cu religia iudeilor. Ce a zis? Cu adevărat omul acesta a fost neprihănit. Mărire Domnului. Ce vor spune colegii despre noi? Ce va spune soțul? M-am auzit într-o predică unui frate despre un caz din Bihor. Sora era pocăită. S-a molnăvit și el și-a permis sub ochii ei să-și aducă o amantă. A venit familia ei și a zis, asta nu se poate, te luăm și te ducem. Și a zis, dar eu m-am angajat să fiu lângă el până mor și mult nu m-am, lăsați-mă să-mi duc crucea până la capăt. Ea a murit și la slujba de înmormântare în cimitir el a zis, strigând printre lacrimi, lăsați-mă să vorbesc! Și a zis, azi îngropați o sfântă și eu vreau să fiu unde și ea, de astăzi mă pocăiesc. Și așa a făcut. S-ar putea, Domnul, să vină până suntem în viață. Să nu creadă cineva că
După ce îi luați de Domnul, vor striga ceilalți, de ce l-ai luat, că a fost ca mine? Vor putea să spună asta. Că Domnul cunoaște pe cei ce sunt ai Lui. Și oricine rostește numele Domnului să se depărteze de fără de lege. Domnul îi va lua pe neprihăniți. Și este o pildă frumoasă în Matei 25, că îi va aduna și îi va pune să șadă la dreapta și le va spune, stați aici, că împărăția nu numai că e pregătită de mult, dar vă am și să vă plătesc. Și spune, Doamne, ce să ne mai plătești? Că mi-ați adus mâncare. Ați fost la mine, am notat. Și știți cum scrie acolo? Citiți, nu vă citesc, eu citiți dumneavoastră. Că eu vă citesc mai un verset, dumneavoastră poate zăriți mai mult acolo. Și cei neprihăniți vor merge în viața veșnică. Da. Adică cei neprihăniți, numai că sunt mântuiți, ei au fapte care dovedesc credința lor și pentru acestea Dumnezeu le răsplătește. Zice Iacov, vezi dar om nechipzuit că credința se dovedește și prin fapt? Da, întâi este o neprihănire care se capătă prin credință și apoi este o neprihănire care se dovedește prin fapte făcute ca pentru Domnul în numele Domnului. Ce frumos va fi atunci! Numele Domnului să fie slăvit și binecuvântat. Haideți să recapitulăm, să ne apropiem de încheiere. Încheiem de data asta la timp, așa ca un simbol că și Domnul vine la timp, așa. Și când treceți peste program, să vă imaginați că Domnul ni se pare că întârzie. Deci oricum să fie bine, ambele valențe pot fi folosite în sens pozitiv. Și am învățat în seara asta, în primul rând, cei de la balcon, ați avut boxe acolo, s-a auzit, da? Dea bunul Dumnezeu să nu uitați! Amin. În seara asta am învățat că Domnul vine în timp ce noi desfășurăm activitățile vieții. Și oricare din aceste activități trebuie să ne găsească pe fază și voi dar fiți gata! Ce am învățat în al doilea rând? Că în ziua aceea așteptăm să vină Domnul nostru, binecuvântat să-i fie numele, că a acceptat să ne iei în slujba Lui. A acceptat să fim ai Lui, mărit să-i fie numele. Și în al treilea rând am învățat din exemplele date de Domnul Iisus Hristos despre vremea lui Noe și vremea lui Lot, că numai neprihăniții scapă. Pe ceilalți îi prinde puhoiul de ape și flacăra de foc. Ce înseamnă asta? Să trăiești cu demnitate și până nu vine Domnul, să știi că este încă timp de fapte bune. Zice Pavel în Tit, iată un cuvânt adevărat și vrednic de primit. Cei ce au crezut să se deprinde să fie cei din tâi în fapte bune, mărit să fie Domnul. Vom folosi noi asemenea ocazii? Să știți că atunci când vine Domnul, va fi numai tren de persoane. Cine vrea să trebuie ceva marfă, trenul de marfă merge înainte. Așa că grăbiți-vă, trimiteți câte ceva, că atunci când vine Domnul să mergem cu personalul acela, tare am vrea noi să spunem, Doamne, agață-le și pe noastre, la niște vagoane de marfă. Nu, dacă vreți, trimiteți-le înainte. Să ne ajute Bunul Dumnezeu să-i slujim cu dragă inimă. Amin. Și vă rog, în concluzie vă spun, vă amintiți de episodul acela în care Ilie a fost răpit la cer în timp ce era însoțit de Elisei? E ceva interesant acolo. Elisei știa, dar Ilie nu i-a spus. Vezi că în drumul ăsta e ultima noastră părtășie. De ce ne-a spus? Bă, nici Domnul nu ne spune. Dar Elisei nu s-a lăsat de el. Rămâi aici! Viu-i Domnul, viu-i sufletul tău că nu te scapă. Și pe când să fie momentul, îi zice Ilie, cere ce vrei în de-a fi răpit de la tine. A cerut bine, cum știți, o îndoită măsură, putere. Și zice Ilie ceva interesant acolo. Cartea a doua a Împăraților, capitolul 2, vă citesc versetul
10. Greu lucru cer. Și asta și pentru cei neprihăniți. Mai dau un verset, 1 Petru 4:18. Cel neprihănit scapă cu? Greu, deci nu e chiar așa simplu să fii pe fază la venirea Domnului. Greu lucru cer. Dar, dacă mă vei vedea când voi fi răpit de la tine, așa ți se va întâmpla. Ce înțelegem de aici? Că e foarte important momentul acela. Ce importanță ar fi avut să meargă, fi mers Elisei cu Ilie 3 stații și să fi pierdut momentul acela. Iată de ce Domnul a spus, momentul acela, că ești tânăr și te măriți, că nu contează, că ești la moară, că ești în pat, momentul acela. E foarte important. De aceea să ne ajute Domnul să fim pregătiți în orice moment. Pentru ca momentul acela să ne fie favorabil. Să-L vedem pe Domnul care ne va și răsplăti și ce să vă doresc? Să fiți cu Domnul pentru vecii vecilor. De altfel ăsta e cadou. Dacă aici ai vrut să fii cu Domnul și El va zice, vino. Ne va sătura El de neprihănire și va fi Domnul nostru, un Domn mai minunat decât Iosif în Egipt, mărit să fie numele Lui în veci și fie harul Său peste noi începând din seara asta și în toate zilele de dinaintea zilei aceleia și bineînțeles după aceea. Amin.